Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Bun, a început citirea cu 10 de cupe. Bun, la baza pachetului avem așa 7 de monede, 8 de spade. Da? Deci simt aici o energie a unei persoane care este puțin stresată. Da? Parcă e cineva care a rămas cu gândul în trecut. De asemenea, văd și energia unei persoane care se află într-o perioadă de așteptare. E cineva aici care așteaptă un răspuns de la tine. Este o persoană care își dorește foarte mult poate să te revadă. Însă ce mai văd aici e că sunt niște lucruri care nu s-au spus sau sunt niște lucruri în secret, da? Care, știu eu, stresează toată această situație. Dar pentru unii poate să fie pur și simplu și un fel de stres financiar. Apoi avem 10 de cupe. Deci în planul personal este o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe ideea de iubire, te concentrezi foarte mult pe ideea de familie, e ca și cum îți faci tot felul de planuri, tot felul de strategii. Apoi, următorul mesaj e 9 de cupe. Deci, uite, o bucurie mare pentru casa ta, pentru familia ta. Unii poate așteptați un răspuns important privind o relație de iubire, poate e vorba de o prietenie, dar pentru alții pur și simplu simt eu aici că lucrurile încep să se manifeste într-un anumit fel. Bun. Dacă aștepți un răspuns din punct de vedere personal, atunci acesta vine și e pozitiv. Ia să vedem 10 de cupe ce spune. Multe mesaje. Avem căsătoria, victoria, protectorul și bârfele. Aici e cineva care, uite, parcă ar vrea să se apropie de tine. E cineva care își dorește să fie mult mai apropiat de tine, de sufletul tău. De asemenea, mai văd o persoană care își dorește aici să te protejeze. Poate e cineva care își dorește ceva cu tine, însă momentan nu are curajul să o spună. Dar pentru alții simt eu aici că e ca și cum visați cu ochii deschiși la o persoană perfectă, la o persoană care să vă intre în viață și să vă ajute și să vă fie alături. E ca și cum cineva aici visează la dragostea cea mare. Asta simt eu să vă transmit. Mai vreau un mesaj, da? Avem un inamic. Deci cineva care stă și te privește pe la colțuri. Ok. Avem aici un admirator. Deci poate e cineva care și-ar dori să se apropie de tine, să te cunoască mai bine, doar că nu știe cum anume să abordeze situația. Cineva care se simte slab în fața ta. Da? Poate să fie cineva care până la urmă și-a inima în dinți și te contactează. Da? Mai vreau un mesaj. Deci în plan personal se anunță foarte mari emoții pentru tine. Și uite, avem absența. Deci aici discutăm și despre o persoană care este absentă. Este o persoană care, știu eu, poate simte nevoia să se retragă. Cineva care simte nevoia să dea un pas în spate. Și avem o femeie colerică, da? E o femeie mai agitată din fire. În plan profesional sau financiar avem 8 de cupe. E ca și cum abandonezi un proiect sau dai la spate ceva, renunți la ceva anume. E ca un fel de sacrificiu pe care eu îl văd aici cu 8 de cupe. De asemenea, poate să fie vorba și despre un coleg, da, sau cineva care renunță, adică și cum ți-a promis ceva și acum nu se mai ține de promisiune. Următorul mesaj e 7 de cupe. Poate să fie aici, uite, că poți avea un vis premonitoriu în legătură cu partea profesională. Pentru alții, în schimb, poate să fie vorba aici și despre o persoană care te poate ajuta, îți poate fi alături, doar că persoana aceasta îți poate promite foarte multe. Pentru alții, totuși, simt aici că e ca și cum ziceți, gata, dau la spate ceva ce nu funcționează și mă bucur de viață. Mai văd și mai multe opțiuni pe care urmează să le ai din punct de vedere profesional sau poate chiar financiar. Aici ar fi să spune să fiți puțin atenți și pe cumpărături, pentru că e posibil, uite, să cumpărați niște chestii care nu vă sunt de folos.
Uite, avem o pierdere de bani, da? E ca și cum zici, uite, dau un ban, dar măcar rezolv situația. Avem bani mulți, da? Uite, poate să fie și că ai rezolvat o problemă importantă pentru tine, fie legată de o sumă de bani, fie legată de ceva important pentru sufletul tău. Mai văd, bineînțeles, că e o perioadă aici, uite, de liniște, de pace, da? Doar că, repet, e ca și cum vrei să dai deoparte tot ceea ce te stresează. Apoi avem plăcere și divertisment, da? Ca și clarificare pentru 7 de cupe. Este clar aici că e posibil să-ți iei un moment de liniște, un moment de respiro, un moment în care simți nevoia să stai tu cu tine. Unii aici trebuie să fiți atenți, da? Pe niște probleme care zic eu că ar ține de partea aceasta de oboseală sau supra-solicitare, pentru că văd aici un risc foarte mare. Ia uite, au mai ieșit niște cărți, 3 cărți, ia uite, ia să vedem. Avem văduva, bărbatul brunet și o scrisoare. Deci unii poate așteptați un răspuns aici de la un coleg sau de la o persoană brunetă, în special un bărbat. Asta văd eu. Și vestea asta zic eu că e bună, e ca și cum apare o veste care vă eliberează. Surpriza, wow, 6 de cupe, da, și 5 de cupe. Da, surpriza are legătură cu o persoană mai tânără, poate o persoană care are o problemă, fie de sănătate, fie are o problemă emoțională. Pentru alții poate să fie și o persoană din trecut care revine în atenția voastră. Dar mai văd, bineînțeles, și pe cineva care e trist, e supărat pe ceva anume. Hai să vedem, 6 de cupe. Avem succes și o femeie brunetă. Ei, surpriza aici poate avea legătură cu o veste bună de la o femeie brunetă, de la o femeie cu părul deschis la culoare, cu ochii deschiși la culoare. Poate o persoană care are șuvițe, îmi vine să vă spun. 5-ul de cupe. Surpriza, uite, e o persoană care regretă ceva anume. Regretă ceva ce a făcut. Și avem speranță. Da? Deci e vorba și de cineva care poate și-a pierdut speranța. Cineva îți declară un anumit lucru. Avem o femeie colerică și omul legii. Ei, aici surpriza poate să fie și legată de o femeie acidă. E o femeie cum să zic eu, ciudată, da? E o femeie nervoasă. Și avem pensionarul, nu știu, cineva care e foarte acidă, fie în legătură cu o pierdere, fie în legătură cu o separare. Și avem aici o prietenă sinceră, da? Cineva care îți dă niște vorbe totuși sincere. Mai vreau niște mesaje din acest tarot. Avem așa, bărbat matur, femeie matură și o tranzacție, o schimbare. Da? Deci surpriza aici poate avea legătură cu o schimbare mare într-un cuplu din jurul tău. Da? Poate să fie un cuplu din familie, pot fi niște prieteni. Că aici e clar vorba despre două persoane care au o experiență. Și ce văd eu aici e o bucurie foarte, foarte mare pentru sufletul tău. Foarte mare. Companie plăcută și realizarea dorințelor. Da? Ce o să te mire? Poate să fie, uite, o întâlnire cu o persoană care își deschide inima în fața ta. Și este o persoană care ține la tine, e o persoană care te sprijină, doar că, repet, e cineva care totuși are niște probleme în trecutul său. Și uite, totul vine ca o surpriză. Un conflict surpriză, dar, uite, cu un noroc neașteptat. E ca și cum tu ești norocos sau ești bine din conflictul ăsta, dar e ca și cum nu sunteți voi implicați. Repet, mai degrabă văd pe cineva care e implicat în așa ceva.
Dragoste sinceră, veste rea. No. Eu cred aici că toată povestea asta are legătură cu o persoană care se simte rănită. Da? Poate e o persoană care are probleme în dragoste. Poate să fie. Da. Hai să vedem acum ce spune acest oracol. Avem vindecarea inimii, a vindeca o inimă frântă, cineva care se eliberează dintr-o relație toxică sau dintr-o adicție, dintr-o dependență. Iar apoi avem pasiune, o chimie, a plăcea pe celălalt, a se distra. Și poate să fie și asta. E ca și cum aici surpriza vine de la o persoană care reușește să se rupă dintr-o situație toxică, dintr-o situație complicată. Și avem o separare, da? E cineva căruia este dor de tine sau e o persoană care trece printr-o separare, o persoană care trece prin niște momente ușor complicate și avem așa o conversație interesantă. A vorbi, a suna, a trimite mesaje, a primi mesaje. Uite, e cineva care are mai multe opțiuni. Cineva care e ca și cum își dorește doar să trăiască momentul. Da? Uite, deci surpriza poate veni de la o persoană care pur și simplu își dorește să trăiască momentul. Pur și simplu își dorește să se bucure de tot ceea ce are. Poate e cineva care a fost rănit în trecut, da? Și îți povestește acest lucru, doar că în acest moment vrea ceva diferit. Deci e un suflet pereche, e o persoană sensibilă, cineva care are o părere de rău, cineva care are niște probleme. Asta e surpriza. Doar că situația asta are legătură și cu o femeie brunetă, are legătură și cu o ceartă, cu un noroc neașteptat pe care l-ai din toată povestea aceasta. Hai să vedem ce spune acest tarot în legătură cu surpriza. Un noroc mare, din nou, deci un noroc mare legat de bani. Deci poate e cineva care are o problemă. Femeia bună și mare noroc. Poate surpriza are legătură cu o femeie care are o problemă pe suflet, o problemă de sănătate, o problemă de altă natură. Și avem sicriul. Avem așteptări, ocupație și o veste bună. Poate să fie și o veste bună pe care o primești, poate chiar din zona profesională, dar tot aș zice eu că surpriza aici are legătură cu o femeie, repet, care are niște probleme pe suflet și e ca și cum are speranță aici, da? Uite, e cineva care are o speranță mare în legătură cu dragostea, în legătură cu o călătorie. Dar, repet, e și cineva care te onorează, cineva care îți dă vești bune. Hai să vedem ce spune și acest oracol. Avem așa, curcubeul, cea mai dificilă parte din situația aceasta s-a încheiat. Surpriza poate să fie și legată de faptul că cineva aici totuși reușește să se vindece. Apoi avem un inel care este rupt. E ca și cum a împărți o poveste de iubire, o afacere, a rupe ceva. Deci ceva aici se rupe, e clar. Și apoi avem scaunul gol. Cineva pleacă din viața ta. Deci surpriza aici poate avea legătură cu cineva care, cu părere de rău, iese din viața ta. Și avem un păun. Un păun, deci o persoană foarte mândră.
Mai văd pe cineva care se află într-o perioadă de recuperare. Bun, și avem așa, coroana, onoarea și respectul vor veni către tine. Și apoi avem o barcă. Da? Bani și proprietăți. Că și cum se îndreaptă către tine o veste foarte bună. La bază, uite, avem succes. Și poate să fie ceva legat și de un prieten care e la distanță de tine. Hai să vedem ce spune și Lenormandul în toată situația aceasta. Avem o vulpe și un copil, deci o persoană vicleană, o persoană mai tânără, dar care e vicleană, sau o persoană foarte isteață, da? O persoană tânără care e foarte isteață, e foarte vorbăreață, foarte iubitoare, dar poate să fie, știu eu, și o problemă pe care cineva o are aici. Uite, avem un bărbat care riscă foarte mult sau un bărbat norocos care riscă foarte mult și care, uite, vrea să vorbească cu tine sau cineva care vrea să se informeze mai mult în legătură cu tine. Da, e clar aici că cineva minte cu un anumit lucru. Hai să vedem ce spune acest... Avem romantism, dulcegării, florile, deci o bucurie foarte mare. Apoi avem așa, încetinire, protecție și avem lupul, inamicul, cineva care fură, e o persoană foarte sensibilă. E cineva căruia este foarte greu să facă schimbări. Dar, totuși, aici ce văd eu este că e o decizie care se ia și care ție ți-aduce abundență sau ție ți-aduce noroc, ți aduce stare de bine. Da? E și o luptă aici, da? Dar până la urmă eu văd că se eliberează. Deci cineva reușește să se elibereze din toată povestea aceasta. Hai să vedem și niște mesaje din oracolul meu. Maturitate, muncă, zodia Capricorn. Apoi avem pentru casă, familie, planeta Venus, zodia Taur, zodia Balanță, cu mesajul iubire, zodia Scorpion, tranziție, schimbare mare, iar apoi avem numărul 11 cu mesajul dreptate. Deci, pentru unii e ca și cum cineva dă dovadă de maturitate într-o alegere pe care o face legată de dragoste, poate chiar legată de ideea de familie. Avem puritate, anotimpul de iarnă, zodia Leu, petrecere, amiciție. Și poate să fie și ca un fel de petrecere, da, la care ești invitat sau invitată. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.